Giurgiu poate îl cunoașteți, Coandă Florin, nu știu ce. Urcă prima dată mașină, pornește mașina. La școală prima zi, pornește mașina. Îi zic, domnul instructor, zic că eu n-am mers și pe bicicletă. Și tu dumneavoastră vreți să mă puneți să merg la mașină? Ce da, trebuie să mergi la mașină. Îi zic, domnul instructor, nu am mers măcar și cu bicicleta. Pornește mașina. Pornesc mașina, direct am murit motorul. Ce-ai făcut, mă? Îi zic, păi ce era de așteptat dacă v-am spus că n-am condus măcar bicicletă? Hai, nu știu ce, hai să mergem cu bicicleta. Am început să învăț să merg cu mașina, cu tare, nu știu ce, prima ședință, a doua, a treia. De acum mă pune ăsta, fă și tu întoarcerea din prima. Face instructorul. Instructor, dacă mă pune să fac întoarcerea, hai să o facem. Pune fratele vostru mâna pe volan. Deci pun mâna pe volan. Hai, mă, să facem. Nu știu cum dracu am făcut, cum am luat de volan, că am dat așa, în mintea mea dăteam bine. Bă, și când am dat de volan, mi-au rămas mâinile așa. Bă, așa! Bă, așa! Se uită instructorul la mine. Ce pizda, mă, ti faci, mă? Zic, păi nici eu nu știu. Face, cum e posibil că ești primul elev care a rămas cu mâinile așa? Băi, a rămas cu mâinile pe volan așa, mai putea să-mi stânga-dreapta de volan. Face, băi, băiatul, ești imposibil, tu nu există așa un catine, mă, pe pământul ăsta. Eu zic, eu vă cred, domnul instructor, dar v-am spus că n-am mers niciodată cu mașina. Ba, a început instructorul să râdă, s-a pișat pe el, zic, băi, nu să, băi, Doamne, face instructorul, nu se poate așa ceva, băi, băiatule, băi, cum mă să rămâi cu mâinile încruciși pe volan? Face, domnul instructor, asta e, să mai întâmplă. Acum, el îmi spune, vezi, când ajungi în rond, vezi frumos că trebuie să dai prioritate de stânga, lași frumos, frânezi, nu știu ce. Zic, da, domnul instructor, stați așa. Fratele vostru, una a patra, intră în rond. Mâncava și pula voastră, în loc să apăs pe frână, m-a apăsat pe ambreiaj. Și du-te, frăteorul vostru, era să intre aici în polivalentă. Deci polivalentă este o construcție nefăcută. Băi, să sară pulii de noi, mă, efectiv. Eu eram acolo la volan. Murim! Ăla pune, bă, pune-mă frână, bă, dai! A pus el, a tras de volan, stai, murim! Face ăla, zic, băi, face instructor, tu trebuie să-mi dai mai mulți bani, mă, că cu tine nu se poate așa ceva. Un instructor foarte bun. Bă, de fiecare dată când țineam o mână pe volan, când spunea, bă, frate, țineam ambele mâini, și de muncă ești la început, nu trebuie să suferi tu de șmecherie să mergi cu o mână. Bă, acum vine ziua de sală. Hai, mă, să dăm sala. Faci, ești pregătit. El mi-a spus, bă, frate, ești pregătit? Crede-mă, tu o să o iei. Băi, deci era inima și cum bătea. Băi, muream, ești de bun la cap, muream. Zic, mamă, fac infarct înainte să iau sala cu aia, și prost. Și văd acolo prima întrebare. O greșesc. Zic, mamă, prima întrebare. Am greșit prima întrebare să moară familia. Bă, și am greșit prima întrebare. Zic, mamă, coaie, pic sala. Și încep. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. Și, bă, frate, m-am făcut pentru că am învățat vreo lună de zile, gen în fiecare zi, și am luat-o cu 24. Și am plecat de acolo, ești de bun la cap. Zic, îl sun pe instructor, zic că am picat. A, mă, taci dracu că ai luat-o, zic că am picat, domnul instructor. Taci dracu că ai luat-o, zic că am luat-o cu 24. Și unde ești acum, acasă? Păi, ești programat pentru traseu? Zic, mai trebuie să dau și traseu? Bine. Și a trebuit să mă întorc înapoi să moară familia mea, și de bun la cap, până în alei, să mă programez pentru traseu. Eu am luat sala, am crezut că am luat carnetul, măi, și gata, am urcat în mașină, am luat sala, gata. Am luat sala, ce pula mea trebuie mie traseu, ce? Eu am luat sala, zic, gata, am luat carnetul. Uitasem că mai trebuie și traseu, zic că să mor. M-am întors înapoi să mă programez pentru traseu. M-am programat pentru traseu, după 2 luni de zile m-a pus. Să urcă frățiorul vostru în mașină, iau. La traseu, primul traseu pe care l-am dat, că primul l-am picat. Să urcă în mașină la traseu, polițistul lângă mine. Pe mine mă învățase și de bun la cap instructorul. Soc, ține minte, soc. Scaun, oglindă, centură. Soc. Scaun, oglindă, centură. Soc. Băi, 2 luni de zile numai asta am avut în cap. Zic că mi-am ales scaunul, oglinda, centura. Ia uite, mă urc eu o mașină și începeam să uită polițistul la mine, tăgeam de scaunul ăla, eram așa, zic, scaun. Și încep cu oglinda, ești nebun să cad oglinda, zic, las-o așa. Și după aia, centura, îmi pun centura. Ce credeți, mă? Polițistul nici măcar nu se uită la mine, mă. Și eu am avut o lună de zile, scaunul, oglindă, centura, am avut o lună de zile, îmi imaginam cum aranjez scaunul, oglinda, centura, se uită și polițistul era gen... Hagi, mă, plecă și ne-o dat. Alo? Plecă, mă, și ne-o dat. Da, scaunul, oglindă, centură, domnul polițist. Am învățat toată viața scaunul, oglindă, centură. Trebuia să te uiți la mine când mă așez și eu alea. Tira să zic, bă, scaunul, oglindă, centură. Și era, hai, mergi. Ia că frățiorul vostru. Ia uite la volan, cu mâinile pe volan. Ia uite, baga întâia.
Ia uite-l pe polițist. Mă, ce faci, bă? Zic că, păi nu prea sunt obișnuit cu altă mașină, domnul polițist. Hai că ți-a murit motorul odată, hai că ți-a murit motorul odată, face. Hai că ți-a murit. Și avea aia la fișa aia acolo, zic, hai că ți-a murit motorul, ia uite-l pe polițist. Ia aia, ești nebun, fișa aia, hai că ți-a murit motorul. Ți-a murit motorul odată. Face o daia acolo. Zic, gata, merg, nu știu ce, mai merg 5 metri. Ce faci, bă? Zic, nu prea sunt obișnuit cu mașina, domn polițist. Zic, da, bine. Mă gândea ce dracu notează acolo, nu știu ce, să plictisește, scrie acolo pe caietul. Ce văd un lac, trec până lacul ăla, stropesc pe aia pe acolo. Face, ce faci, bă, stropești oamenii după trotuar? Zic, n-am vrut. Face, da, bine. Face, hai, mai mergi. Ajung într-un rond din ăla, ești nebun la cap, ajung într-un rond din ăla. Era aia zimțat așa zebrat, direct pe aia m-am dus unde n-ai voie. Face, ce faci, mă, ești nebun la cap, că n-ai voie pe asta? Zic, păi, dar n-aveam loc unde să mă bag, da? Bine. Hai, continuă, ești nebun la cap. Merg cu mașina iar. Face, la a patra ieșire din rond, faci dreapta. Ce credeți, mâncava-și gura voastră că a făcut Imogen? Am ieșit din rond și am mers 4 străzi și la a patra stradă am făcut dreapta. Face ăsta, bă, ce faci, bă? Zic, păi n-a zis la a patra stradă să fac dreapta? A patra ieșire din rond. Se uită polițistul la mine, băi, păi ești pe bune, adică ești pe bune? Face bine. Hai, mergi mai departe. Ajung mâncați și gura ta în rond, iar al rond, face, fă dreapta aici. Bă, eram atât de panicat, încât în mintea mea trebuia să fac rondul ca să fac dreapta. Băi, mă panicasem. Dar mi-am dat seama pe ultimul moment că pot să fac dreapta, că e ok. Dreapta, nu știu ce, ajung la semafor. La semafor face, aici am fac stânga. Zic aici? Zic, da, aici am fac stânga. Zic, bine, domn polițist, să face verde la semafor. Și uite, mâncați și gura ta, să fac stânga. Și în față, la 50 de metri, era unul care venea. Adică era la 50 de metri. Puteam să mă bag. Mă bag, dau semnal, bag stânga. Ia uite, mă, îmi pune frână direct în intersecție. Eram așa să moară familia mea cu capul pe acolo pe ăla. Ce faceți, domn polițist? Face, dar tu prioritatele ăla nu-i dai? Ăla care vine? Îi zic, domn polițist, la 50 de metri. Ia uite-l pe polițist. Da? Bine. Hai, continuă acum. Ajungem în port, ești nebun, în port face, fă și mie o plecare de rampă. Îmi trage frâna de mână, fă și mie o plecare de rampă de aici. Zic, bine, domn polițist. Trag frâna de mână și mă duc direct. Băi, deci am tras frâna de mână și direct să cadă în Dunăre, mâncați și pulata, pune asta frână. Băi, ce faci, mă? Zic, n-am învățat parcarea rampă. N-ai învățat parcarea rampă? Bine. Acum face, hai să ne întoarcem înapoi. Ne întoarcem înapoi, merg cu mașina iară ca... Îmi moare motorul, face. Băi, face, băiatule, cred că ți-a murit motorul de vreo 15 ori. Zic, cred că de vreo 16 dacă stau să mă gândesc. Acum polițistul, da, bine. Oprește acolo, face... La modul ăsta a făcut. Hai că mai e tu carnetul dacă e. Ăsta e ce cu fișa de pe totul la cec, da. Vino data viitoare. Dar de ce mi-a rupt cecul? Mi-a rupt cecul cu aia ăla, l-am plătit la cec, 15 lei. De ce mi-a rupt cecul? Da, mă, fide. Și acum ce crede? Face instructorul, face, ai picat, nu? Zic că, da, domnule instructor, am picat. Face, Rada, așteptam mâncați și curată la cum conduceai, s-a terminat. Eu știam că mai trebuie să mai faci niște ședințe. Zic, s-a terminat. Eram terminat psihic, ești nebun la cap. Polițistul ăla, frate,
Că eram gen, mergeam cu mașina și polițistul făcea: ce faci, băi? Apeși pe frână, nu știi să mergi, pe ambreiaj,